Ok, m-am conectat cu Ana, am găsit-o. Sunt cu ea aici și dorește să lucrăm cu ea și pentru ea. Sinele ei știe de ce suntem aici. Deci dorește să mai cheme niște persoane pe Da, care le va verifica. pe tatăl ei, bunicii Decedat, da, care și bunicii care sunt decedați, da, așa. mama, cei 2 copii, pe fratele ei, cei 2 nepoți, foștii soți și foștii parteneri. Un prieten din copilărie, decedat și el, pe care l-a considerat ca pe un frate, dar cu care nici viitor nu ar fi avut, că-și bea cot la cot cu părinții și sunt morți toți 3. Da. Uh, da. Um, deci, îi văd imediat o acceptare a ei referitoare la ceea ce se întâmplă în viața ei, adică în astral, sufletul ei, sinele, îmi spune că ea acceptă ca și înțelege că tot ceea ce este prezent în viața ei acum nu este altceva decât ceea ce i-a adus. Da? Da? Adică, cum chiar ne-a spus, este cea care va curăța karma familiei Da. și, bineînțeles, că după această ședință uh, și va cultiva virtuți, va face transformări și uh, tot ceea ce și va trage învățăminte din cauza, adică din legea cauzei și efectului, da? Ok. Pentru că eu văd că chiar și în viața asta și în alte vieți nu a făcut totdeauna ceea ce ar fi trebuit și a primit, să spunem așa, ceea ce A a semănat. meritat. Da, așa. De unde îi se Uh, trage? da, mă uit uh, imediat acum, conectată fiind cu sinele ei, Da? m-a, m-a dus într-o viață unde o văd într-o căruță cu coviltir, unde și-a pierdut conștiința, adică a părăsit practic corpul fizic, aș putea spune, Da? că este o moarte clinică, un fel de comă și în procesul de trecere, deci dincolo, ea a avut viziuni, da, cu, cu cei din familie, alte entități și ea era foarte liniștită, nu înțelegea de ce toți ceilalți în jurul ei vor să o ajute, strigau, făceau gălăgie. Da? În ce În perioadă viața era respectivă asta? Und și unde? era 1650, cu vreo aproape tot 100 de ani înainte de începerea războiului de independență, da, din America și în America de Nord, undeva prin Texas. Ok. O văd plecând, deci ea are naționalitate europeană, a plecat din zona Olandei
în America, adică erau imigranți și, de fapt, aici a avut, vorbesc de Olanda, Da? o viață cu soțul ei, care era singur la părinți și ea, fiind mor acolo, nu, nu-i plăcea deloc că a văzut atașamentul soacrei ei față de soțul ei, adică, într-un fel, erau geloase una pe alta, da, Mhm. pentru soțul ei. Ea era geloasă de soacră, considerând că din moment ce era căsătorit cu ea, îi aparținea ea. Soacra ei era geloasă pe ea pentru că l-a schimbat mult pe soțul ei și trecuseră deja vreo 5-6 ani. Nu mergea deloc bine, pentru că soacra ei avea în jur de 45 de ani, deci nu era nici o bătrână. Era chiar foarte tânără. Da. Și ea a auzit o prietenă de-a ei, i-a scris o scrisoare și a spus că a găsit, are niște prieteni comuni care vor să plece toți în America, să-și schimbe, era la modă în viața respectivă, da? Să Da? plece chiar cu familii întregi, să se îmbarcau pe nave și pentru că spuneau că pot acolo să înceapă o viață nouă unde să se îmbogățească. Deci pământul făgăduinței noi știm, da? Din istorie. Da. Ea tocmai vrea să dea vestea cea mare familiei că erau un pic îngrijorați că nu deduse naștere încă niciunui copil, da? Da? Și se apropia deci de aproape 30 de ani. În timpul respectiv, o femeie la vârsta respectivă era deja destul de în vârstă, să spunem așa, având în vedere că se căsătoreau la 16-17 da, ani. Și când i-a dat vestea soțului ei, i-a pus și o condiție, că ea dorește ca acest copil să-l nască într-un loc nou, ca unde unde să crească liber, unde să nu fie înconjurat de doctrina familiei, a religiei, da? Da? Și el, în fericirea în care era, sigur că a acceptat pe loc, fără să, adică s-a gândit că să nu-i strice bucuria, i-a promis că vor pleca și că, într-adevăr, este bucuros pentru noua viață care va veni în familia lor și așa mai departe. Sigur că aici a zdruncinat toată familia, rude, părinții, chiar și a ei, nu spunem de mama lui și de uh, familia soțului ei, când au aflat de decizia lor, pentru că ea deci n-a așteptat imediat după ce el a împărtășit vestea că vor avea un copil. Ea a spus imediat că vor să plece, că ea a răspuns deja prietenii ei să se înscrie și ea. Aici văd foarte multă, în viața respectivă, în momentul respectiv, foarte multă energie negativă. Cine erau acele personaje din viața respectivă? Se regăsește cineva și acum în această viață? Da. Deci, de aici eu o găsesc
pe uh, primul ei soț, da, Da. era soțul din viața respectivă. Al doilea era soacra ei, da, din viața respectivă. Uh, Al doilea soț era soacra? Al doilea soț Da. era soacra ei, da. Părinții nu erau părinții din viața respectivă, era fiica și băiatul ei, da, A, din viața asta. și fata și băiatul amândoi erau părinți. Ok. Erau părinții ei, da. Sigur că în afară de soțul ei care nu putea să nege, toți Da. erau împotriva plecării lor, da. Inclusiv părinții ei, da. Nu vorbim de soacra ei, nu vorbim de toți cunoscuții, care, de fapt, într-adevăr, nu le lipsea nimic, da. Atât că ea era geloasă. Deci ea, pur și simplu, lucrul acesta l-a făcut din cauza geloziei care o avea față de soacra ei. Deci intenția din Adică, spate nu a fost una bună. Nici nu, atașamentul soacrei față de fiul ei nu era da, chiar ok. Era un pic da, exagerat, ca să zic așa. da. Ok. Dar, vezi, eu văd în viața respectivă nicio discuție între ele. Să fi Mhm. avut o discuție, știi, să spună, pentru că soacra ei, deci dacă fiul ei îl văd un fel de negustor, da, pleca de acasă, era mereu preocupată să nu îi se întâmple ceva, și asta era, deci, atașamentul ăsta, pentru că avea un singur copil, da? Da. Pentru că soacra ei, la urmă urmei, avea un singur copil. Era și cazul să fie preocupată, deci nu este de mirare, da? Ok. Ea ar fi trebuit să înțeleagă, pentru că eu văd că tot ce se întâmplă, deci așa cum mi-a spus chiar când am început sesiunea, deci tot ce faci, ți se întoarce, da? Și Deci a generat o uh, karmă negativă cu aceste da, persoane. și urmată vreau să spun și de blesteme, da? Și de pentru că soacra ei a blestemat-o, da? Da. Spunând că să îi se întoarcă, da, și ei, același lucru, adică adică i-a blestemat-o pur și simplu când a spus, deci ceea ce îmi faci mie, ai să fii și tu mamă, da? Da. Pentru că cum să spun, nu că numai că îi ducea departe fiul, dar și nepotul sau nepoții, da? Și pe vremea aia nu se putea comunica așa de ușor cum Da, este așa de acum. ușor, da, cum Da, da, este da. acum, că iei avionul, da, și ești acolo, sau Sau mă dai rog, un da, telefon și aia e. da. Deci este, uh, ea mm, uh, deci a venit din viața respectivă cu niște lucruri pe care nu le-a învățat, niște karme pe care nu le-a achitat, da? Da. Și cum a venit cu o karmă încărcată pe care nu a purificat-o. De asta atâtea evenimente neplăcute în viața ei, da? Pentru că ai plecat? Ai Nu, ieșit? nu, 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 eu sunt aici. Da. Și deci A avut și foarte multe relații toxice cu bărbații. De fapt, are o lecție da, foarte mare cu bărbații, da, pentru că nu da, i-a ieșit nicio relație cum trebuie. Uite-te și tu da, ce a atras. da. Și pentru că ea uh, a avut tendința, da, Da, are un program de condamnare, adică condamnă persoanele din jurul ei, da? Dă vina pe alții, cum s-ar spune, da? Și cum în viața respectivă, deci o văd într-o căruță cu coviltir, deci au plecat, da?
Nu i-au putut opri nimeni, deci plecau cu caie, să caute deci un loc unde să se oprească. Ea avea cam în jur de 7 luni, deci Da? de gravidanță și, i s-a făcut rău și era, da, o O persoană secundă, că care ai da, ieșise din call, acum a reușit să intre. Ok, a, gata. da. Și deci de fapt, era o persoană printre cele 15 căruțe, da, Da, convoiul cu care plecau ele, erau, era o femeie care se pricepea, da, la nașteri și i-a spus și soțului ei și ei că copilul vine mai degrabă, că ori au greșit data da. sau trebuie să nască mai devreme, Să da? înțeleg că ea a murit de fapt la naștere atunci, Nu, n-a nu? murit, deci nu. Ea, deci a intrat în comă, Da, și-a pierdut și a revăzut, de asta am spus că în procesul ăla de trecere a văzut multe lucruri, dar nu le-a înțeles. Se spune că, sau de obicei, când o persoană intră în moarte clinică, când se întoarce, este o altă persoană, adică o persoană care mai nu, conștientă. da, nu mai are frică de moarte, vede altfel lucrurile și așa mai departe. Uneori La nu-i se ea arată și viața, nu? Îi se derulează niște lucruri când trec da, i s-a dincolo. derulat, bineînțeles, și lucruri de dincolo, a văzut toți bucemul și toată supărarea și deznădejdea soacrei ei, chiar și a părinților ei, da? Da, Deci ea le-a văzut, le-a simțit în momentul respectiv. Sigur că când s-a trezit, după 2 zile, da, de travaliu, a născut un copil mort aha, și ea, în loc să conștientizeze sau a devenit o femeie foarte irascibilă, rea, acră, da? da, Uh, S-a schimbat în rău. Dacă uh, în timpul căsătoriei și înainte era o femeie, un suflet destul uh, de drăguț, da? Deci nu era, nu producea, a devenit, în loc cum ai spus tu, să vină mai conștientă, da? Ea parcă a intrat altcineva în sufletul ei, da, în corpul ei fizic, și parcă chiar era asta altă s-a femeie. întâmplat? A Da, avut un chiar asta walk-in? s-a întâmplat. Da, chiar asta s-a întâmplat, deci a fost un fel Walk-in se zice, de posesie. suflete care Da, intră, da. da, deci o posesie care care era de fapt o bunică de-a ei, Mhm. o străbunică care a murit în niște împrejurări misterioase și care nimeni n-a știut, ce s-a întâmplat, da, pentru că era, destul de ok, da, și a doua zi, deci au găsit-o moartă și de fapt o mușcase un șarpe, da, Da. dar nimeni nu știa, deci nimeni nu și-a dat seama că de fapt a fost mușcătură de șarpe. Și Ea de mai era fapt și ea în corpul ei sau rămăsese doar, bunica? da, nu, a rămas, deci era și ea. Mhm. Dar această posesie era toată suferința acelei bunici, da, care n-a putut să spună sau care n-a putut să transmită informațiile din ce i s-a întâmplat, da? Ea rămăsese Uh, probabil blocată între lumi, da, bunica, nu? da, Mhm. da, exact, da. De aceea ea a zăbovit un pic pentru că ea se simțea bine, nu vroia
Adică ea nu vrea ca nimeni să o ajute, nici familia, nici entitățile, da? Da, Și, de fapt, sufletul ei, doar o parte, a intrat, deci jumătate, să spunem, în corpul respectiv, jumătate era posesia și cealaltă parte, speriat că nu a mai găsit, deci locul unde să se întoarcă, îl văd călătorind prin diferite locuri, dimensiuni chiar, da. da? Unde uh, era îndemnat parcă să rămână, da? Ce fel de Uh, dimensiuni erau? Deja să frecvent? da, dimensiuni inferioare, adică sub 3D, da? Ok. Și, de fapt, îi se prezentau, văd că îi se arătau de multe ori holograme, da, cu evenimente, pozitive, da. Altă dată și chiar, deci, Era văd stări de el, ispitită. da. O văd când și sufletul ei, deci văd că a intrat în corpul unei măicuțe, da, până la Da? urmă, care, de fapt, sufletul acelei măicuțe a plecat, da, Și a a rămas doar murit ea? și a rămas doar ea și acea măicuță avea avea o boală, deci epilepsie, da? Da. Și ea s-a trezit în corpul respectiv că era îndemnată ca să se vindece, deci prin rugăciune, să-și predea autoritatea, da? Ok. Și, uh, de fapt, amenințări, da? Că dacă, deci entitățile, dacă nu face lucrul ăsta, deci când corpul ei intra, pentru că avea la creier, deci Sunt în niște crize corpul care se da, fac. Da. da, deci în corpul fizic și atunci când intra în aceste crize, deci sufletul ei vedea cum entitățile veneau și spuneau că dacă nu-și predă autoritatea, familia va avea de suferit, da? Vor muri, vor fi plini de boli, da? Și deci de multe ori de frică, eu văd că ea accepta și îi se puneau multe implanturi, multe de manipulare, altele de urmărire în câmpurile ei ezoterice. Ce fel de entități erau? Majoritatea sunt mantide Da? și insectoizi, deci care au o legătură uh, uh, cu o caracatiță, da? Care primesc informația acum de la ea că ar fi, um, să spunem așa, uh, Ca o uh, matcă? nu, care ar fi cei care protejează familia, chipurile, ghilimele, da? Aha, s-au dat drept protectorii familiei și din Da, cauza asta mulți din familia ei sunt bolnavi? da, Asta e una din da, cauze? exact, da, da. Deci, uh, uh, și deci văd această suferință care, această caracatiță o împrăștie, așa parcă știi cum tu ai face o mâncare și pui deasupra piper, da, pentru Da? da gust. Da, da, da. Deci văd acolo cum această caracatiță trimite acești insectoizi ca familia ei să experimenteze suferința. Nu, pentru că văd acum sinele ei, să spunem, mirat, speriat chiar, nu toate aceste lucruri sunt datorate numai ei, da? Au mai fost și Sunt, alte cauze? deci sunt datorate și acelui blestem, da? Da? Sunt datorate și karmelor pe care
le-a făcut unii din familia ei, de exemplu, fratele ei, da, Da, nu are deci legătură cu ceea ce vorbesc, da, el are altă legătură cu tatăl lor, da, deci altă karmă, da, dar vin deci pe mai multe, să spunem, pe mai multe ramuri, da, mai mulți care au creat legături nebenefice, da, și care în viața asta pare că este un cumul, da, de energii și pe care ea Ana va trebui a să venit o curețe până la urmă. să o curețe, bineînțeles, acceptând tot ceea ce am spus, da? Este multă iertare de făcut aici, de cerut iertare, chiar de la univers, da? Pentru că acel copil care l-a pierdut în viața Da, respectivă este copilul care l-a avortat în viața asta, da? da, Deci, de mai multe ori văd că acest copil a fost întors cel puțin de 4 ori, da, de la viață. Este acum furios, da, ce este se încă cu ea, făcuse. nu? Da, este legat de ea în zona buricului. Cred că ea are dureri de stomac, de intestine, pentru că sunt legat de vinovăție. Da? Ea are în corpul, deci tot ce se întâmplă în viața asta acum este vinovăție și neiertare, da? Din alte vieți. Și a ei și faptul că n-a putut Și să alții o accepte. consideră vinovată, da? Mhm, Și alții o consideră vinovată pentru că, într-adevăr, când m-am conectat cu ea și am văzut această viață a ei, acea viață, da, de atunci, când a plecat în America, dacă rămânea, deci acolo, în Olanda, în zona, deci, de nord a Europei, da? nu se întâmpla nimic, da? Deci a Avea fost o alegere soție, și s-a trecut pe altă da, linie de destin până la da, urmă. da, exact, a trecut pe o altă linie de destin, pentru că după 10 ani uh, de viață, da, în Da? America, când au reușit cu greu să-și creeze să-și construiască o casă, să fie ok, da, acolo. Soțul ei a avut un accident și a murit, da, Da? și deci o altă vinovăție, da, pentru că ei formau atunci, în vremea respectivă, formau așa, cătune, da, Da. de câți erau ei acolo, dacă mai veneau, pe unii îi primeau, alții trebuiau să plece, da? Deci, deci mulți din comunitate O acuzau pe ea? o acuzau pe ea pentru că uh, uh, ea, bineînțeles că încet, de la unul sau de la altul, într-o comunitate, lumea află, da? Au Pentru acuzat-o că că de ce au acuzat-o? soțul ei, la un moment dat, pentru că soțul ei a început, deci din trauma și îndepărtarea de familie, Da? trauma cu pierderea copilului, da? Și mai ales că era băiat, da? Trauma cu schimbarea ei pentru că ea a devenit bipolară, da? A început să bea Deci, soțul? da, soțul ei a început să bea pentru că făcea un fel de whisky, să spunem așa, Mhm. da? Apa de foc, cum o numeau indienii, da? Și nu devenise alcoolic, dar pentru că nu au mai avut alți copii, da? Da. Pentru că ea uh, pierderea sarcinii și suferința pe care a avut-o, n-a mai vrut să aibă copii, da? Da? Și el um,
el de fapt, de multe ori, în certurile lor sau deci nu mai era acea familie de tineri căsătoriți care au plecat în America cu entuziasmul de a-și Se stricase dezvolta. echilibrul familiei până Da, la urmă, nu mai da, erau da. fericiți și nu mai Da, exact, nu mai erau fericiți și, deci văd această, blocaj, da, între ei. S-a ridicat un zid, da, uh, în care, deci, greu se trecea. Rareori îi văd la câte o petrecere câmpenească, da, unde participau și ei, dar, nu se puteau bucura de fericirea celorlalți, da, pentru că erau, singurii, să spunem, care nu aveau copii, pentru că majoritatea erau tineri, deci cei care au plecat în această aventură, da, de vârsta lor și, uh, deci el era își reproșau foarte des, um, el îi reproșa că l-a îndepărtat de familie și l-a atras într-o viață care de fapt lui nici nu îi plăcea, da? Nu era foarte încântat de locul unde a ajuns. Ea îi reproșa de blestemele lui mama lui, da? da. Și deci, de cele mai multe ori, discuțiile lor degenerau în certuri groaznice, da? Prin care se învinovățeau unul pe altul, adică dădeau vina unul pe altul. Niciunul nu-și asuma Într-adevăr, responsabilitatea cu da, nimic până la de acolo da, și-a atras ea și acele relații în care partenerii au decis să rămână cu mama și n-au vrut da. să meargă cu ea mai Da, departe, exact, da? exact, vezi? Da, deci asta este pentru că ea, într-un fel, deci chiar are în planul cauzal Da. acest program, da, de distrugere a relațiilor în familie, da? Adică, din viața respectivă, ea a adus cu sine și acest program și aceste entități, da, care sunt în sfera ei, energetică, da, în Deci a și corpul ei întrebat energetic. dacă are atașări pe aură și pe Da, ceacre și vrea să știe da, cine îi sunt lipiți de aură și pe cine târâie după ea. da. Deci, în primul rând, târâie, acel copil, da, Da? care l-a și atunci și acum, da, târâie, deci acea, bunică, acel suflet, da, care, da, chiar dacă acum ea nu este deci acum n-a venit, nu e bipolară, da, Da? ca în viața respectivă, deci este sufletul ei pe care îl văd, dar bunica ca și strigoi, ca și dezincarnat, Dezîncarnat? da, ca Da? și entitate este aici, da, este Okay. și este, furioasă, da, și ea. Deci văd foarte multă furie acestor entități care de fapt fac parte din și genetic, da, și, din familia ei de suflete, da. Deci este genetic, da. Este foarte, grav, da, când, n-am prea întâlnit, da, în sesiuni, când am găsit, entități din adică suflete sau cum să le spun, spirite, da, hai să le spunem spirite, că așa se Venite chemă. vieți la rândul după sau ce? Da, după tine, da, Da? ca să, de fapt, de fapt, ea, după ce o să le eliberăm, ea va trebui să le mulțumească, da, că datorită lor a ajuns să fie cea care va elibera karma familiei, care își va cere iertare, da, lor și universului, o face chiar acum, da, ca să eliberăm un pic din energia asta din jurul nostru, Mai da. e și altceva în afară de copilul și bunica? Hai să-i trimitem întâi pe ei în lumină, dacă e. Da, să mă Da? ocup de ei Da? pentru că, uh, chem, de fapt, entități de lumină,
da? Deschid un portal de lumină și chem entități de lumină să vină să ia. Nu înainte de a face toate dezlegările, da? Ea își cere iertare în numele tuturor celor care uh, uh, I-au greșit? Le-a greșit sau în ce? numele tuturor celor care au avut karme sau legături cu aceste două Suflete. suflete, da, cu aceste două spirite, pentru că eu văd o rezistență din partea ei, deci acum i-am transmis să renunțe la rezistența asta, da, să învețe iertarea, să se elibereze și să învețe din greșeli, da, pentru ca să nu se mai repete, Și da? să-și asume vinovăția, că până la urmă din Da, greșeli da, ajungem în în lumină. momentul, Da, da. da. Deci în momentul acesta, ea de la aceste două spirite, că o să o facem și de la ceilalți, dar o facem acum pentru aceste două spirite, își cere scuze, da? Deci anulăm condamnarea ei, da? Că dacă i-a jignit, dacă i-a rănit, da? Le trimite și Și iubire. să se instaureze pacea și iubirea, Da, da? da. Uh, Bunica vrea să uh, plece? Da, deci totul acum văd că și karma cu ei se dizolvă, da? Da. Uh, ea le trimite, cum ai spus, iubire și uh, Îi ajută își să cer se și ei ducă. iertare, chiar bunica Da, își cere iertare pentru că a spus că și ea a greșit în alte vieți, da? Și vrea ca o parte din karmă să se curețe prin ea, da? Prin faptele ei de iertare, să schimbe energia și să crească vibrația în viața lui Ana și a celorlalți din familia lui, adică frate, mama, da? Nepoții pe care îi are, da? da. Copiii ei. Da, da. Ok. Da, Chemăm și pe Mama Divină să-l ia pe copilaj? da. Acum, în acest moment, da, l-a luat. Bineînțeles că va fi dus pe planeta de vindecare, unde vor fi chemați doctori astrali, da, să-l vindece. Are nevoie, la câte vieți a stat cu Da, ea. da. Deci din viața ne întoarcem în viața respectivă Ok. și schimbăm linia temporală, da? Ca să nu mai existe acel conflict între ea și soacra ei, da? Și să nu mai plece? Da. Uh, uh, ea uh, uh, tăiem de fapt că văd că are agățate de ea toate acele exagerări din viața respectivă, da? Pentru că sinele ei mi-a spus că ea a exagerat, deci n-a înțeles în viața respectivă viața de familie, da? Adică că o mamă își are totdeauna dreptul nu asupra fiului, deci are un loc în, în, în viața fiului pe care niciodată o soție nu poate să-l aibă. Adică pentru că așa cum avem noi cu Creatorul, da? Cu Dumnezeul superior, da? Nimeni nu poate să ia locul Dumnezeului superior pentru că se întâmplă lucruri negative Da. dacă noi locuim, dacă ne predăm autoritatea. Și Da? oricum sunt Deci, iubiri diferite. Iubirea de mamă da, este da, una, iubirea de da, copil e alta, iubirea de soț e alta, iubirea de frate e alta. da, Fiecare își are locul lui și nu trebuie să fie în da, conflict, că n-au nicio treabă. E loc pentru da, toate, ca să zic așa. da, Da? da. Deci, Și da, pentru că vezi, ea din cauza vieții respective a
adus în viața ei acum o karmă negativă care o epuizează, da? Da, Îi scade vibrația. Și aceste, ea spune, deci sângele îmi spune că de ce toate aceste lucruri pe care ea le consideră greșeli, da? Adică cu ce a greșit. Deci ai greșit mereu pentru că nu ai fost tolerantă, da? Nu ai învățat din greșelile tale. Astea toate sunt lecții. Au adus toate persoanele, aproape toate persoanele din viața ta de acum, au fost în viața respectivă și de-a lungul timpului acele vieți 5, da? da. Din viața respectivă până acum, unde ea nu și-a învățat greșelile. Avea De și un ce? ego Pentru foarte că, mare. nu și-a cerut iertare, da? Nu a iubit, pentru că atunci când uh, Iubești? deci creezi o nouă familie, Mhm. cum familia de suflete din care faci parte, adică mamă, tată, frați, da? Apoi, noua familie pe care o creezi, da? Familia soțului, soacră, socru, copii, da? Deci trebuie să fie la fel, adică trebuie să te manifesti la fel, să aduci și acolo iubirea și deci, în primul rând, trebuie să te uh, Să te gândești la binele uh, tuturor până la urmă. da, să te adaptezi, da? Mhm. Pentru că, vezi, de multe ori când tu mergi într-o familie, da? Vorbesc de căsătorie, da? Da, Uh, uh, Trebuie să înțelegi că poate de multe ori să te gândești că poate prin atitudinea ta îi rănești pe cei din jur, da? plus că ei Crezi au niște că ei, obiceiuri în care au da, trăit o crezi viață. că ți-au Da, greșit, da? da, Uh, Și atunci, deci în loc să, prin iertare și prin acceptare, să spălăm karma noastră, da? Noi nu schimbăm, din contră, schimbăm energia pozitivă, măcar care a fost până atunci în familia respectivă, da? O schimbăm în energie negativă și atunci lucrurile iau o întorsătură neplăcută și pentru tine și pentru ceilalți, da? Deci asta m-a învățat Ana. Sigur că și soacra, deci și soacra ei din viața respectivă, da, care a da. fost primul soț, nu, a doilea soț, nu? Sau, Stai, nu, soacra ei da, era al doilea soț, parcă, stai un pic, al da. doilea soț, da, Deci, da, deci nu a făcut, pentru că, dar trăind aici pe pământ, care este de fapt o școală, da, care da, este de fapt o niște lecții unde noi am venit să experimentăm și să ne învățăm lecțiile, da? Deci fiecare suntem supuși greșelilor, știi? Deci și bineînțeles și ei. Deci ceea ce oferi Universului, deci se va întoarce înapoi la tine, da? Dacă ea a blestemat, sigur că și el a fost blestemat, da? În viață, da? Uh, hai să eliberăm și toate acele Da, blesteme și da, și toate acele mantide cu care ea a făcut contracte, da, o eliberăm și de acea caracatiță care arunca asupra familiei, toate acele programe, da, toți paraziții umbrei, toate entitățile negative, de toate tipurile, vizibile sau invizibile, vor încremeni acolo unde sunt și vor veni în fața noastră pentru a se curăța, vor lăsa în urma lor tot ce au luat de la ea și de la familia ei. Ea înțelege de ce a fost interferată, își cere iertare de la sinele ei și de la cei din jur că s-a lăsat interferată, își scade ego-ul și înțelege că au fost niște lecții pentru ea, le eliberăm, deschidem un portal și ele se duc acolo unde este vibrația lor în univers, acum și pentru totdeauna, unde-i voia Sfintei Treimi. Tăiem și toate acele stringuri pe care le-a format și le topim de la destinatar la expeditor și invers, astfel încât să nu mai fie
nicio legătură toxică între ea și acele entități. Eliminăm și acele blesteme, își face iertările și eliberează karma familiei, își recuperează toată autoritatea și părțile de suflet pierdute și reîntregim cele două bucăți, astfel încât să nu mai fie jumătate, să fie un întreg, iar părțile ei de suflet vindecate revin aici, în corpul ei. Ok? Da. Deci, vreau să spun că ea a încălcat niște legi ale Universului, da? Da, De asta nu are protecție divină, nu are uh, uh, conexiune cu sinele, da? Este întreruptă, da, pentru că nici atunci și nici acum nu uh, m, încălcând legea responsabilității, da? da, Uh, ea, tot ceea ce îi se întâmplă, da, ce îi s-a întâmplat în viața asta, da, pentru că cu viața respectivă am terminat, se oglindește aici, da. Uh, uh, Legea oglinzii, da, sau să spunem oglinzile seniene, pentru da, că ea a trebuit să vină cu toți odată, deși, să spun, așa cum am spus, să spun, deci anulez, cum am spus mai la începutul sesiunii, m-am mirat că suflete, ea să fie sufletul sau să ceară, da, sesiunea și să fie cel care eliberează karma familiei, pentru că era foarte încărcată, da? da. Uh, Dar ceva din ea și s-a activat, da, mai ales în perioada asta în care da, sunt energii da, care vin către da, noi și atunci da, bucata ei de lumină, sinele ei, și-a găsit loc așa să-i șoptească: "Hai, fă da, ce trebuie, că e momentul să te da, curești", și a acționat, ceea ce e mare lucru. da. Da? De asta trebuie să vină, pentru că ea în primul soț, în al doilea și chiar al treilea și partenerul pe care l-a avut în Italia, da, Da, sunt în ei, deci ea au fost și sunt lucruri, da, care o reprezintă, da. Sunt, asta ține de adevărul universal, da? Că dacă noi nu conștientizăm singuri, da, că ceva nu este în regulă, atunci Universul ne trimite persoane din jurul nostru pe care noi trebuie să-i considerăm maestri, profesori, da, învățători, care ne deschid ochii, da? Uh, cu ultimul și, care chiar cu da, ultimul partener întreba, care era și da, curvar, zicea, și da, afirma că l-ar fi blestemat, că a avut o problemă la rinichi. da. Ce lecție a avut cu el, în special cu el, și ce karme, ce contracte karmice? Deci ea aici, el vine din Da? viața, din sufletul, când ea, sufletul s-a divizat, n-a mai putut și a intrat în corpul acelei călugărițe, A fost în da? viața de călugăriță el? El a fost în viața acestei, deci vine pe altă karmă, da? Mhm. El de pe karma acelei călugărițe, pentru că ea intrând în corpul acelei călugărițe, da? A uh, a preluat Karma karmele ei? ei, da, Aha, așa, da, și văd acolo, deci călugărița respectivă a, a bles exact ea, deci s-a călugărit da? pentru că înainte, deci de a se călugări, era o femeie ușoară, da? Aha, okey. Și el ce era în viața respectivă? Deci el în viața respectivă a fost un partener a ei, da, Mhm. de care ea s-a îndrăgostit, da, dar când
ea, deci i-a spus că vrea să renunțe la viața de prostituție, da? Da? El a spus că nu se căsătorește cu ea pentru că, de fapt, el venea la ea pentru că soția lui avea niște probleme, A, da? deci l-era Tot însurat. de, Mhm. tot de, da, de sex legate, da? Și că el venea la ea cu consimțământul soției, da? Pentru că Aha. soția i-a permis ca el să-și găsească o femeie, da? Care să nu aibă pretenții, da? La căsătorie, deci o Să-i prostituată nu ofere poate ce să nu-i aibă, oferea ea. da, Am da. înțeles. Și a fost vreun Și blestem în acea viață? da, a fost, da. Deci ea n-a mai putut, n-a mai vrut, deci să ia Mhm. acea călugăriță, n-a mai vrut să ia, să mai stea, deci că era într-o casă de toleranță, da, asta mai încoace, da, deci pot să spun. Și n-a mai vrut să stea în casa de toleranță, Mhm. a plecat și pentru că nu putea să se întoarcă la familia ei, deci s-a dus și s-a închis în această mănăstire. Dar pentru că mereu era interesată um, de iubitul ei, da? Da. Uh, Mereu când avea ocazia, da, și să primească informații, uh, nu pierdea deci nicio ocazie să se intereseze deci despre el. Când a aflat că el, de fapt, soția lui a murit, da, a Da? făcut un infarct, văd, uh, uh, s-a căsătorit, da, cu altă persoană. Trecuseră vreo 2 ani, deci de când ea a plecat în acea mănăstire. Uh, s-a, s-a otrăvit, da, de asta a murit, da, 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 da. acolo. Am înțeles. Și deci ea a preluat, Și a blestemat din cine? Călugărița pe el? da, deci l-a blestemat chiar pe el, înainte deci de moarte, chiar s-a dus, s-a întâlnit, da, deci cu Mhm. el, uh, din ascuns, da, s-a dus și l-a căutat, l-a așteptat și i-a spus că ar fi trebuit, adică a făcut un fel de atașament, știi, de față de el. Și el i-a râs în față. I-a spus că el niciodată nu s-ar fi căsătorit cu o prostitută, da? Deci o eliberăm Uh, și de legăturile pe care da. le-a luat Mhm. din viața de călugăriță, toate karmele Da. călugăriței să nu o Da, mai pentru că afecteze. Da. pentru că eu văd că ea, parcă a blocat, parcă de atunci sufletul acelei călugărițe, da, eu văd blocat a adus aici timpul și locul, da, de atunci, Da? uh, pentru că și gânduri vechi, da, tipare de comportament, da, și văd lucruri vechi în toate corpurile ei ezoterice, da. Ea nu a schimbat calea, da. Deci să spunem că a pus, adică ca un fel de lipsă de răbdare, da, văd Adică aici, vieți la rândul la n-a învățat da, lecțiile de fapt. da, da. Da? Uh, Cum Deci, parcă ea n-a așteptat răsplata la timpul potrivit, da? Pentru că ea a murit și eu îl văd că el a murit la vreo 2 ani și el, da? Mhm. Dintr-o prostie, da? Deci ea, ca și când, deci dacă ar fi trăit, ar fi avut, să spunem, satisfacția că el a murit, da? Să Așa, zicem așa, între prin ghilimele, absurd, da. da, să spunem, da, da. Și ea,
dar n-a avut răbdare. Ea cu toți partenerii ei, um, m, câți au fost, deci um, a făcut în așa fel ca să, uh, să adică ea și-a făcut partea ei de dreptate, da? N-a analizat în profunzime sau n-a dat, să spunem, șanse sau măcar nu s-a implicat în șansele respective, A da? și atras un anumit tip de parteneri, Da, a datorită atras un ce anumit, făcuse în da, trecut, da? da, exact, pentru că ea uh, uh, mm, uh, și nu s-a eliberat, deci, de ei, da? Uh, Deci ea nu s-a eliberat și nu a dat drumul la ceea ce nu-i servea, da? La ceea ce, adică să crească conștiința. A făcut prin neiertare, deci a lăsat, s-a debarasat de ei, dar a luat cu ea de la toți câte ceva, da? S-a umplut de balast energetic până la Da, urmă și da. s-a tot încărcat. Da, și pentru că a făcut-o de multe ori de folos, a făcut-o de multe ori din necesitate, dar Mhm, foarte puține ori a făcut-o din iubire, da? Și uh, n-a chemat iubirea să o elibereze, de exemplu, de fiecare gând, de fiecare cuvânt, da? Și faptă, deci care i-au cauzat aceste cauze-efect, da? da. Și care i-au încărcat uh, memoria emoțională, da? Oh, Fizice, da? Și ea foarte mult, deci să spunem, cel mai afectat corp din toate corpurile ei, în afară de corpul fizic, da? este corpul relațional, da? Pentru că văd acolo multă energie provenită din critică, da? Da. Înșelăciune, judecată, lipsa de compasiune, lipsa de iubire și lipsa iertării, da? Și Deci, chakrele le are blocate? Are da, multe da, chakre deci are de chakra comunicare? sexualitate, da, Da, chakra de comunicare, da. Chakra inimii este blocată, da. Chakra plexului solar, aici văd da. multă furie, ură, răzbunare chiar, da? Ai spus că Ra și coroana, că nu are Da, legătură cu păi da, divinitatea, da? da, da. E vreuna bună, până la urmă? E vreo chakră Uh, neafectată? Ia vezi. Știi, chakra rădăcină, pentru Mhm, că ea are, să știi că locațiile de reîncarnări, cele mai multe le are în Italia, da? mhm, Deci ea este, uh, să spunem că pământul sau locația ei, ca și încarnări, este da. Italia, da? Ea Da, chiar are o întrebare în care da, zice: "De ce a da. trebuit să ajungă în Italia și ce are de învățat aici bun?" Ei, exact, eliberarea, da? Deci, pentru că chakra rădăcină, ea a venit aici să ia legătura cu strămoșii, Da? da? Și să o ajute și să elibereze karma. Deci a trebuit să vină aici. Karma ei, deci nu este în România, da? Deci este Karma bine ei, acolo unde este, că va fi pe da, vindecare da, dacă lucrează la ea până la urmă. da, da, exact, da. Hai Deci ea de aici poate să, deci prin împământare și cu da? legătura cu strămoșii, atât deci eliberează energia Yin și Yang, da, care nu erau în armonie, da, Păi era erau mai în mult dezechilibru yin, și deci yang. Da. va lăsa, deci să spunem, energia iubirii să curgă, da? Și cine crezi că a venit ca să o Mm, ajute? Da? cine? Tatăl? Arhanghelul Mihail, da? Oh, ce frumos, că și eu sunt Da, Mihaela și lucrez cu el. da, da, Păi da. hai să curățăm acolo, Pentru da? că el o ajută să taie, da? Da. Pentru că eu văd la ea și o problemă de respirație. Deci ea este atât de
deplină, da? Pentru că Arhanghelul Mihail o ajută, deci am văzut că prima dată aici a tăiat toate atașamentele legate de inimă, da? De torace, da? Îi aducem și mai multă Deci prană să de poată să atașamente și dependențe, da? Da. Îi aducem și mai multă prană să Deci poată să respire mai da, bine, să da, se încarce cu da. ele. Deci Ok, taie toate legăturile da, cu cei pe care i-a iubit cu pasiune sau fără pasiune, da? da, Uh, Deci sabia de lumină de rece al lui Arhanghelul Mihail. Arhanghelului Mihail îi, îi, uh, îi luminează, deci uh, pentru a dizolva, ca să vadă, deci să vadă și ea unde trebuie să dizolve legăturile față de lucruri, da, și de oameni, da. Și am Uh, pus și ei în mână o sabie, astfel încât să da, poată să-și taie singură da, mai departe, da? da, Ok, da. Uh, Deci, de asemenea, ea este acum recunoscătoare, da, sufletului, da, și sinelui său, pentru că au reușit să ca ea să conștientizeze și să mulțumească pentru fiecare clipă, pentru fiecare zi sau chiar și pentru fiecare bătaie a inimii sale, da? ok. De asemenea, mulțumește Arhanghelului Mihail nouă și spiritului său că a reușit să se conecteze la cunoștințele, că era întreruptă, deci blocată, să aibă acces și la amintirile sale, la biblioteca akashică, da? Și acum a început să le acceseze și datorită Da, intervenției noastre, bineînțeles. da? Da, Și va avea fluxul deschis. Zi-mi de ce da. tatăl ei a murit la 47 de ani, foarte tânăr? Uh, Din cauza uh, argintului viu. Din ce zonă este ea? A spus că e din satul mare. Din Ardeal, da? Da. Satul mare, Da, da, Ardeal, Ardeal. da. Pentru că um, nu știu dacă, dar văd el înainte de a se căsători cu mama ei, da? Da? A avut o ibovnică, o femeie, deci o iubită, ascunsă, cu care el trăia înainte de căsătorie, da? Se cunoștea cu Uh, mama ei pe vremea aia sau încă nu erau împreună? Nu erau împreună, deci cu mama ei, înainte de a fi cu mama Ok, ei, da? Și uh, acolo observ că multe lucruri, adică acea femeie știa că nu se va căsători cu ea, da? Nu da. a avut pretenții, adică, dar văd că l-a legat. Adică el a avut dificultăți sexuale, da, în, În relație. cu mama ei, da, Mhm. pentru că uh, uh, n-a, n-a putut, adică n-a știut că ea a făcut acest lucru, da, și de fapt el se străduia foarte mult, deci ca să deci și copiii, deci pe ea și pe fratele ei, Da? nu i-a făcut foarte ușor, să spunem așa, da? Pentru că avea probleme de, așa cum am spus, legat, da? El pe unde este Și, tatăl ei acum? și consuma, am văzut că în aceste relații sexuale consuma foarte multă energie, da? Mhm. Era stresat. Asta a influențat inima. El a făcut un accident vascular, dar nu în momentul când a murit. L-a avut mult mai Înainte. înainte.
da, Mhm. da. Și uh, uh, acel accident vascular, deci nu s-a vindecat, el a avut, pot să spun că uh, s-a intensificat, da, și Da. atunci uh, a, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, da. Ok. El Deci, s-a dus în practic, a lumină până fost la urmă? Tatăl ei? mm, tatăl ei este venit din nou, da, și este Da. bine că a adus vorba despre el, că noi acum o să dezlegăm acel legământ, da, pentru că este uh, copilul cel mai mic cel de o lună și ceva, da, Da, ce frumos! Uite, deci da, cu el poate să da, aibă o legătură specială, da. acest copil este un înger al pământului, deci el știa că ea va face sesiunea, Mhm. da, știa că îl va ajuta și uh, va tăia aceste legăminte, aceste legături, da. Deci în momentul acesta noi aprindem o candelă în astral, da, Da. și chemăm flacăra violet, da, să uh, intervină și să dizolve toate jurămintele, toate blestemele, toate ce le-a făcut Toate făcăturile, tatălui în da, altă viață, da, da? Tot ceea ce a fost făcut pe trecutul lui, da? da, Ca toate efectele, da, care au fost prezente în alte vieți acestor legăminte sau acestor jurăminte să, să fie arse, da, de focul sacru, îndepărtate și aruncate toate în vacuumul galactic, da? ok. Deci dezlegăm totodată și uh, această, pentru că acest tatăl ei a avut jurământ și pe celibat, da? Adică a fost probabil preot cândva, da? Îl dezlegăm și de Uh, acest jurământ să poată da, da, avea o viață da, acum sănătoasă și da. familie și tot ce trebuie, da? Exact. Da. Deci deci ea cere ca toate efectele acestor jurăminte, Mhm. da, să fie anihilate în toate timpurile și din toate direcțiile și în toate ramurile prin care el a fost prezent. Da, să-i fie de folos. Gata. Ok. Mai are și alte karme cu mama, cu fiul, cu fiica, cu cealaltă nepoată și Cine? întreabă Ana ce lecții karmice mai are cu fiul ei, cu fiica ei, Deci cu toate nepoata, cu cu lecții, ginerele. deci toate au fost de iertare, da, toate de Ok, iertare, pentru că ea cu toți, nu s-a, cu fiecare cu care s-a întâlnit în viața respectivă sau alte vieți, dar nu s-a vindecat și nu a închis karmele, da? Pentru că, așa cum am spus, ea nu a acceptat, da, sau nu și-a asumat responsabilitatea, da? Uh, Adică văd prin anumite gânduri, prin anumite realități, chiar de a gândi, da? da, Deci de comparații, da? A luat foarte multe lucruri la modul personal, da? Nu trebuie să te afecteze comportamentul anumitor oameni, da? Deci și foarte multe, a creat foarte multe, pentru că noi suntem ceea ce gândim, da? Deci să nu mai se gândească la ceea ce poate fi mai rău, adică să gândească pozitiv, cum spunem noi, da? și să înceapă să le dăruiască iubire la toți și să, Da? da, Deci, de multe ori, și mai ales să nu se învinovățească sau să dea vina pe alții, da? Pentru că nu totdeauna ceea ce ești tu reprezintă și pe ceilalți, da?
Ea din lecțiile uh, ei cât a învățat? uh, Cam puține. Că ce puține, da, cam lecții 50%. ce Da, mai are de învățat ai zis. da, Până acum ai tot da, zis, da? da, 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 exact. Deci noi acum, ea, noi spunem totdeauna că modul nostru, noi trebuie să ne schimbăm modul de a gândi, să fim lumină, adică și să gândim în mod simplu, adică cu uh, de astăzi înainte, fiecare zi va fi tot mai frumoasă sau mă voi simți mai bine, da? Îmi creez o Las, altă realitate până da, la urmă, da. da, las ziua de astăzi în mâinile Universului ca să lucreze pentru binele meu cel mai suprem, da? Cer Universului să îndepărteze obstacolele care mă împiedică, da? Și uh, deci, și cer, deci flacăra violet, da, să acționeze în toate planurile mele fizice, eteric, mental, emoțional, da, în activitățile mele, da. Și deci asta. Și mai ales să repet de mai multe ori, sunt ceea ce sunt, da, Okay. Ea ce grad de da. conștientizare are? Și și care-i gradul de Uh, lumină, zice, al ei și al familiei? Măi, de acum, pentru că ea a înțeles foarte multe lucruri, pentru că eu văd Mhm. în astral cum flacăra ei, cum sufletul ei crește. Are aproape 80%, da, din suflet și văd cum crește, cum se dezvoltă, cum este tot mai mult, da, și și va crește și ca lumină, da? Deci se va dezvolta tot mai mult corpul de lumină al ei, adică, cum să spun, noi suntem practic, noi avem 7 corpuri, da? Da. Dar în ultimul timp, deci în generația asta noastră a apărut al 8-lea corp, care este corpul de lumină, da? Un corp nou care face ca alții să vadă lumina din noi, da? Și face și Deci trecerea într-o altă deci mai mult dimensiune, nu da. numai aura, da? Da, da, da. Deci ceva care este mult mai mult, adică noi devenim tot mai mult uh, conștienți că sinele nostru se unește cu sinele divin, Prin da? corpul de lumină Asta. s-a înălțat și Isus. Deci, Da, păi da. exact, da. Ea Deci noi are devenim, cum ceva a spus Isus, puteți să fiți ca mine și mai mult decât mine, da? exact. Toate cele pe care Da, eu le pot face, voi le veți putea face și mai multe de atât. da. Ea cât corp de lumină are? Nu, deci are 36%, da, Da. nu, pentru că tot ceea ce avea, tot ce era înconjurată, nu se putea, da. Și catene de ADN active? Catene are 4 acum. Ok. Ce fel de suflet zice e acum în corp? Și dacă Cum? ce fel de suflet este acum în corpul ei, întreabă. Și Deci dacă acum în corpul ei este sufletul ei. Nu mai este nimeni atașat, nu mai este nimeni acolo, deci am desprins tot ceea ce era, am tăiat legăturile, pentru că asta simțea ei că este ceva în sufletul ei, pentru că era acea bunică, străbunică, da? Care a, a intrat în sufletul mhm, ei, da? Atunci, în corpul ei atunci, da. sufletul el ce tip de suflet este? E tânăr sau bătrân, întreabă. Nu este, deci este un suflet mediu, da? Da? Are 390 aproape de vieți, Da? nu este nici foarte bătrân, dar nici tânăr nu este, da? Are vreo 4000 de ani de când călătorește pe pământ, da? Și ea de unde vine? De pe pământ vine, E de pe pământ. da. Ah, întreabă și ce misiune are și de ce a ales să vină pe Terra. Păi Etena, asta cu Deci dizolvarea să-și karmei. elibereze karma Da. familiei, deci asta este misiunea și bineînțeles să conștientizeze și să facă să meargă în lumea nouă, da. Ok. Mai are o întrebare. Dacă în jurul ei sunt dragoni, întreabă. Spirite malefice am văzut, dar mai întreabă și de spirite protectoare. Nu.
Nu sunt. Deci în afară de, ai văzut că avea și, chakra coroană închisă. Când Da? chakra coroană este închisă, nu este, deci are doar, protecția străbunilor, da, de aici din Italia. Deci n-a fost întâmplătoare venirea ei aici. Ok. Sufletul ei mai trebuie să mai meargă într-o altă viață? Mai trebuie să mergem să vedem ceva, să o ajute? Deci dacă își va învăța lecțiile, nu va mai trebui să meargă nicăieri, da? Nu, ziceam dacă așa, dacă mai trebuie să accesăm vreo viață? Nu, Nu. Sinele ei ai spus ce a avut de zis. Cam asta ar fi. Cum stă da. hai să o mai verificăm un pic o dată de sus în jos. Cum îi stau ceacrele? Cum e cu ceacrele? Chakrele. Eu am lucrat, deci, pe chakre atunci când, ne-am dus și am, Da? luat, deci tot am aruncat în vacuumul galactic furie, vinovăție, da? Am deschis chakra gâtului, nu mai văd implanturi, nu mai văd nimic. Sufletul ei a cerut iertare, a eliminat toate implanturi, blocaje și programe, deci nu mai are. Este ok, da. Ok, îi dau și un pocal care să-l aibă cu ea și când mai are ceva de liberat să-l pună în acel Nu? pocal, după aia Da, să plece într-un portal acolo unde trebuie să se ducă. Ok, da. deci sinele ei nu mai are nimic de adăugat, nu? Nu. Ok, ieșim.